Noaptea trecută, Serviciul Județean de Ambulanță a fost solicitat pentru a acorda îngrijiri medicale unui bărbat în vârstă de 40 de ani din cartierul Filești. Acesta fusese implicat într-o altercație de unde s-a ales cu multiple contuzii. Acesta a fost preluat și transportat la Spitalul de Urgențe din Galați. Câteva ore mai târziu, un alt apel la 112 anunța că în aceeași zonă un bărbat zace fără suflare la marginea unui drum. Am fost solicitat să intervenim în municipiul Galați, în zona Filești, unde în apropierea sediului unei întreprinderi, în cursul dimineții, în jurul orei 8, a fost găsit un tânăr fără suflare, ni s-a spus la telefon. La fața locului, medicul de gardă a găsit un bărbat de 37 de ani, cu multiple leziuni, contuzii faciale, fracturi, traumatism cranian grav, decedat de puțin timp după semnele de rigiditate, deci aproximativ o oră. Tot în zona respectivă, serviciul nostru a mai preluat în cursul nopții în jurul orei 12 un alt bărbat de 40 de ani aproximativ, aflat în stare avansată de ebrietate și cu multiple leziuni, probabil, în special la nivelul feței, probabil produse tot prin agresiune. S-au anunțat organele de anchetă pentru a investiga în continuare aceste cazuri. Cei doi bărbați au fost de curând eliberați din penitenciar, acesta fiind și motivul pentru care seara trecută s-au întâlnit să sărbătorească. Cazul a fost preluat de parchet urmând a se stabili împrejurările în care a avut loc crima.